Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Am o surpriză pentru mine, nu m-am uitat aici. Să-l arăt pe joc. Bă, deci m-am chinuit. Uitați-vă aici. Așa frumos, nu arăt și din sus. Cine vrea să vină cu mine la o cafeluță, cu o pâine frumos. Am foame. Așa. Și am o surpriză. BAM! Furniture. Am breaking și fisă și 5. Am breaking 2 și sharpness. Am aia cu lacul de am descentralizat pentru o grămadă de level. Da, ieșea până jos, până la stratul de 11. 11 ce cam pe acolo. Nici m-am chinuit. Frumos. Și ăsta e tot să se putem. Am o de chiar să-mi mâncare. Și mai vrem așa. Așa. Am o chestie de frumos. Bam! Portalul. Am făcut portalul. Ok. Și am o chestie. Aici trebuie să nu videm. Oare cât de mici îmi iau? Am vrut enderpearl din negru. Ok, o să arunc. Zic că mă spune înăuntru. Mamă, chin pe ea. Uite-vă aici că se avem. Gură, așa. Mâncați. Haideți. Mâncați. Vreau să mâncați. Timp. Ok, prea multă mâncare. Multă bogăță de... Treaba e până și aici. N-am loc. Urăți viața, deci n-am loc. Ce mă așa, bă, crimin. Bă, da, să mă bă, dacă îți dau una, cred că aici. Dormiți, hai beți. Dormiți, beți, hai. Hai, da la somn. Hai, da la somn, hai. Patru la somn. Beți, hai, dormiți. Hai, dormiți, băgați-vă la pat. Frumos, hai. Așa. Așa, cu televizor frumos aici. Terenul negru. Bună piesă. Frumos și pe aici. Arbona make-up. Oh, că foarte. Așa. Neapărat trebuie carte de meni, dar n-am ținut să bag. Ne. Ok. Iată asta trebuie să le fac. Construcția. De ceva. Mai de cap ăsta, că tot am așa. Se pare pe cheisul meu cu fisă și 5. Nici nu am folosit, am folosit pe la video. Păi să zic că totul merge și pe mine. Sabia, practic când am venit. N-am mai reușit să cântărez în sabia. Era la un pic. Și un pic ceva. Ai pus-o, gata. Trebuie ca să nu mori, ca să trebuie înapoi. Și cum era atât de mult, am luat că bă, asta e. Și așa nu e chiar bun. Așa foarte bun să fie. Așa, merge până la fermă. Să luăm niște. Asta așa ceva, că m-am uitat.
Unii. Mă piciorul dacă nu știu Minecraft. Ok. Mai am să facem. Am mai mult. Să băg acolo. Deci, ce e pe lângă? Merg înainte, da? Ce-am văzut direct în apă. O să mai cadă. Uite, vezi? De ce e? Trebuie realmente. Am avut 3 duri, ceva cu 3 duri, o să mă fac la mine. Am dat un steak de pâine, la vine. Am văzut 2 dări. Prea mult față de tăi. Știi ce am spus să fac 3 dări de la alții. Am uitat ceva important. Dar pune să nicio. Unde este cafea? Nu aici, nu tot nu. Hai să fac așa. Nu, deci. Treci-mă aici. Treci-mă. Aha. Așa, hârtie. Vreau hârtie, vreau multă hârtie. Și mai mult, și mai mult lua așa. Haida. Prospero. Vai. Ok, cine vrea? Oh, prietenul meu. Da, aici. Ba, nu mă. Ok, știu ce cărți aveai. La cop 2 și ne facem undiță, bă, ne facem undiță. 3. Aia să facem cărțile. Spero, băieții. Uai, infinit, gata. Am că... Am prieten, uai, gata. Acum am... Până aici, mă. Avem niște virturi. Asta e. Și n-am uite aici. Haide.
Foai de cap. Da, mă, uite că șurgăți eu ăla. Și ție băi la. După cum le trebuie și ce băițe sunt. Fiți țar, mă. Nu cred de ce mă lasă bă. Ok, mă duc până. Sper că pot să cresc cu bornilul ăsta. Ăsta cu aici. Ah, da, uite mă pe aici. Chestia de... ăștia amați. Îi facem treabă mea. Mă mi-o răbdare să nu mai cresc. Nu, acum. Mă vreau enchant-uri, mă. Uite, asta e bine când bați cheleții. Nu este bine. Ce mai pot să bag chestia asta, dar să vedem. Uite mă, am crescut. Ha, bun, îmi trebuie o fernă automată. Îmi trebuie o fernă de automată de sugar cane. Și știu cum se face, dar n-am restul. N-am și la pis, am văzut ce trebuie în liber. De ce? Așa. Vreau să zic că mi-a dat mai puțin, dar... Sau... Eu pot să mai creștem. O fi. Din prima. Din prima... Uite mă cum... Păi la unii ne-a dat din prima, uite. Păi n-am putut să da, cred că nu. Nu știu sigur dacă este bun meniu. Duc să duc pe care n-am batut patul la mine. Stați să iau la moi, n-am un pat să duc. Să vedem. Ok? Pare da. Hai, cu bun milu. Dacă nu se bagă de sildaci, o să bag cum o firmă de miere. Trebuie stupul ăla, știți? Și bine că miere nu poți să faci prea multe. Am dat
multe în joc. Dar e acolo să ai toate fermele. Bă, dar voi părea multe dintr-o singură dată. Ok, nice. Și nu m-am câte de asta e. Sparg cu toporul. Parcă cu... Așa spune. Dar de asta nu am făcut tehnică, măi. Tehnică, măi. Uitați, mă, finișaze. Finișaze, mă. Să crezi că câte sticuri am. Mă doar adun un pic. Trebuie să mă asigur că... Nu avem 15 luni să mă merg de ceva. Ce sticuri avem? 2 sticuri. Aproape 2 sticuri. Mamă, ce zici? M-am scos. M-am scos cu hârtia. Bă, da, nu sticuri de... Mă, sticuri de mă plictisesc. Nu duresc foarte rău când încep primul. Bro, tu ești ales. Ce că ești șmecheră? Tu nu ești așa șmecheră. Tu? Cred că am dat pe același. Tu, bro? Acum sunt 13. Ok, fac 3 peste. Am 9. Pot să cumpăr un $1, dar nu. Bine, am 6. Cine vrea să vă ăștia? Ia, luați. Pot să văd dacă le iau. Nu ce fi. Ne băgăm noi la minat. Că suntem șmecheri mereu. Ne băgăm noi la minat. Resurse. Resurse. Uite mă cum avem aici. Aha. La minat. Ai, miluci. Ne-am pus toate secundare. Care vedem unul care știe ce știe să mă. Bine că am luat până jos. Da, m-am resurse 14, dar nu pasă. Tu mă duc direct la 11, nu pasă. După când îi rămâne fără. Cât trebuie să fac? Sapă repede. Nici l-am testat. Mă rupe pe să și ok. Uite mă restul, bă. Uite mă unde era. Unde era mărlanul de restul? Câte mi-a dat dintr-una? 7 dintr-una. Ce mai bun? Ia vedem și mai față. Normal trebuie să fac din în față. Lapis. Ăla să fac. Prea multe resurse. Vedeți mă dacă căutați la stratul 11.
restaurantul 11 să găsesc cel mai tare chestii. Ar fi lepis. Mă, dacă aș găsi și niște diamanti. Dă-se, da, pickaxe-ul ăsta de pe mă. Mamă, să ai foace între ele. Cam mă aici. Să minăm. Chemă. Frumos, fără. Măi, cred că le-am toate minele la rând, deci aveam la mod 23 de lapis. 13 răstăuna. Atâta vreau restăm pentru fermă. Și sugar fiindcă mă, dacă mai, nici dacă mai fac aia, dacă nu. Așa, stau un pic, a frică, pice mor. Foai, de nu fac eu la de-alea. Nici nu mă imaginez. Și treaba e că știu și cum să face. Bă, dar la statul 11. Și asta. Și cu dustul ăsta. Nu. Așa. Sper că nu. Ce să... Uitați! Cum v-am zis eu? Diamante! Cum v-am zis eu? Stratul 11 e magic. Ok. Să vedem deci. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 și eu am. 6, 7. Oricum, cred că a fost că le-am găsit. Am frate. Nu mă gândesc dacă pic un din foa, m-am spus. Un setean de la level 30 de start. Ok, mamă, și bine am facem de la din șant. Ce m-am zis, mă? Mi-am bădit, mi-am dat cum am pus. Fortune 3 din aia. Dacă aveam Fortune 5, foa, rupea. Rupea, mă, sau 4, fu. Nu mai știu la ce să n-am găsit carte. Și sunt mulți. Prima? Resta, mă, cred că e resta. Da. Mai mult. Mai mult. Și mai mult. Și mai mult. Ok. Am 42. Hai, că nici că iubesc atât de mult. Redstone. Ce redstone? Pickaxe-ul meu. Că nu era pickaxe-ul. Dacă nu aveam pickaxe, nu era nici redstone. Știi cum se zicea? Diamante pe direcție, mă. Mamă, sunt pe minus 6. Nu, dar mi se fie hunger, oare.
Uite-mă restul. Mai mult restul, ha. Da, mă, avem restul de ferme, ce să mai. Facem fermă în episodul ăsta. Mă arăt fermă de sugar cane facem. Mamă, diamant, ce să mai am? Și din am să fac. Ok, am mers. Mai vreau diamante, da? Se mai poate să găsesc și eu niște diamante pe puso. Și asta. Din nou doar. Ce-i cu data asta? Acum, asta e infirm, asta e a mea bușă. Am vrut ceva prin hartă pe jos stânga. Da, uite restul. Mai? Cât restul am? Mamă, dacă aș avea și atâtea diamante cât de sunam, vai de capul meu. Hai, bro, gata cu dărâtul. Hai, bro, gata cu dărâtul. Bu! What? Stai. Stai, nu. Sunt curios dacă e corectă teoria. Mai jos pe aici. Trebuie să fie... Ăla cum zice... Ha! V-am spus eu. Și unde poate? Nu. Și e multă, nu că... Stai pe aici. Majoritatea unde e lavă sunt și diamante. Ha! Nu m-a scos un gând. Aici e lavă. Ia. Ha! Vreau să o pese. Așa zic că e fiertă. Nu-i luat așa, mă. Am prea mult redstone acum. Nu. Vreau că îmi găsiți lavă. Vreau că îmi găsesc lavă fix când... Na! Nu! Vreau să lavă. Startul zero. Uite-mă la foc, uite-mă la foc. Ok, dacă am nevoie de lavă, așa ceea ce nu vreau. Mai așa punizăm. Da, bă, nici n-a fost acolo. Prea mult redstone! Dă-mă și mie la diamante, la o așa ceva. Dă-mă și mie diamante, nu redstone, că deja cred că am 2 stecuri. 2 stecuri jumate. Aproape.
Deci aproape am 2 sticuri jumate de respawn. Ce se întâmplă? Haidem să dau de mult respawn. Și acum prea mult. Uite, cât eu uitam. Uite, respawn! Nu, mă. Ce-i vrei? Undeva e un pește sau ceva. Aici. Aia știi ce de tine. Uite! Merg în față și vă fac dreapta. Am văzut o mină. Uite! Undeva pe aici. Mă jur că undeva pe aici. În acest moment vreau să le stau. Am prea mult. Am atâta ferme la cât trebuie să stau eu. Să facem blocuri de rest. Ce-am zis? Mină. Mină. Uite atenți aici. Mare mină. Ce că să ia. Nu! Așa. Și se ia toată marea. Unde e asta? Așa. Aia e Dan, prea multă lava. Și de unde vine, mă? Nu. Uite, mă, ce e aici? Mă, nici nu lăsă. Ceva. Nu e lavă. Nu. Ar trebui să-mi folosesc un pic de timp. La început, când am făcut primul episod, nu aveam texturile potrivite. Din jocul, nu. Uite, cred că ne-arată în dreapta ceva. Lest! Pa, nu mai am nimic. Nu vă vedeam. Bă, cred că ar trebui ca să sfârșesc mina. Asta e trebuie. Ia mă ce. E foarte dezânt. Na, sfârșesc mina. Până aici. Nu vă noroc pe tunelul ăsta. Da, m-am bolile, Deci 7 diamante. Adică 6. N-am fortune. N-am pus din 6.
la piscina. Dar eu n-am silit. Ce mai vrem? Ce să mai vrem? N-am silit atât de ce bă zic? În m-am spart. Era să zic că m-am spart. Cred că 4 stecuri de astea. Cred că pare cam 4 stecuri. Peste ea. 1, 2, 3, 4. 4! Urăsc resta! Da, vină. Sorry, vină. Bye. Uite cât resta. Uite, e prea mult. Uite mă și gol, mă. În sfârșit și altceva, uite mă gol, mă. Ah, uite gol. Sunt bogat, mă. Gata, mă. Bogat, mă. Așa sunt eu, o grămadă de nedăgare. Dod, să distribuiți la jucătorii de Minecraft care filmează și au nevoie de restă. Bă, să intre pe seria mea, bă. Băi, calendariul la restă unde e, vai, capul meu. Am 5 stecuri. Pune pariu. Pariu pe 5 stecuri. Nu fac pariul. Uite pe 5 stecuri de restă. Bă, dar le dau, bă, la restă, bă. Că eu și așa la stratul 11 de lângă sunt la restă. Sau să mă duc la stratul 1. Sau să mă duc la ăla, cum zice. Lângă Bedrock, mă. Oamenii minează lângă Bedrock. Dar am văzut pe YouTuber, am văzut pe unii YouTuber. Bă, filmează. Lisa pe lângă Bedrock. Chiar să meargă la distanța asta. Cu siguranță. Ce-am zis? Cred că trebuie să fac o lopată de diamant neapărat. Să-i bag și efficiență. Nu știu ce mă bunesc cu ei. Ăla. Pickaxe. Dar vreau să nu tipesc. Că villager coloting sau meeting nu sunt. Coloting sau mending nu sunt. Nu. E vreo cu punch și infinite. De flaming. Mina. Ce mina, mă, cam? Mina. Știi ce? Știi ceva? Da, nimic aici, mă, ce? Era ceva aici, nimic. Nu, mă, și era ceva, nimic. Era nimic pe aici, mă, în afară de niște cău. Cu siguranță n-am dat pe mine ceva, nu. Încă nu e vorba, nimic. Redstone. Zic că nu era... Redstone și peste redstone. Lasă-mă, frate.
Restul gratis. Sau să dau un diamant pe un steak. Nu că n-am prea mult rest. Nu fac așa. Dar n-am puțin de rău. Eu știu că am găsit niște spawn pe aici. Nu știu. Bine, nu se spune că asta tot nici. Se spune că pe mine. Asta nu e mine. Nu le fac mine de aia. Nu știu că nu știu. Ce mă lasă cu ăștia? Care merge și diamante, nu-i văd pe aici. Bă, chiar de mine, bă. Mă aloc? Nu mă aloc, gata, bă. Gata, bro, nici loc nu mă aloc. Ia. Dați-vă la inventarul ăsta. Lapis, mă, în sfârșit în afară de rest sau altceva. Bă, dar nu se poate. Yes. Îmi trebuie lapisul ăsta, că e pentru înceapă și da. Vezi cum e. Bă, deja am un stick. Știi ce? Nu-i dă mă drop. Dă drop așa sau? Cum-i drop mă drop? Cum-i drop? Bă. Măi, aha. Ce? Tu marș. Tu nu e marș. Tot cu tine e marș. Na. Și vreau lapisul. Adeam și colul. Hai mă să iau și firul. Tot îmi dă viață nu e fir. Hai mă să iau. Mă să iau. Așa. Și caulul. Dar n-am. Asta și nu. Da. Marș mă nici. Am prea mult caul. Bă. O să-mi duc o furnare la cam. Mai fier. Mă aștept să mai fie pe lângă un fier. Știți mă, că pe lângă un fier mai sunt alte 5 bucări. 8, nici nu. Nici înainte. Un fier bun. Am găsit fier! Ai fier! Hehe! Și acum când ai dat nu e fier. Ne, plictisit. Dă-mi diamante. Bă, dă diamante, bă, dă fier, bă. Că la început nu dă de tu diamante. Eram full. 1, 2, 3, 4, 5. 5 stick-uri de redstone și peste jumătate. Aproape 2 stick-uri de lapis. 44 de fier. Ai, e capul meu, 8 ducoale și restul pietră. Stai de caul. Păi, mă face, mă, ai, e cap. Uite cum. Mă face. Vreau să am ceva, dar ok. Cred că am citit, am chiar mâncat. N-am mâncat un stick de... Dă-mă încoace. Dă-mă
2 secunde de fier. Să mă arunc. Cred că piatră ca altceva n-am de arunc. Tot, am un gunpowder. 1! Ce? Asta e mâncare. Vai, redstone, dă-te în redstone-ul mate. Uite, nu s-a stricat aici. Așa, mă. Așa, trebuie să nu mă am aici. Lapis îmi trebuie, știți? Și diamante, știți? Bă, la cât am. Parcă mi-ar fi lene să mă iau. Știți cum e? Parcă îmi spune sucul. Eu mă refuz, mă, că poate îți mai trebuie, știi? Parcă vezi că mă curg tot restul și după boom, headshot în cap îți dai singur. Și parcă vezi, mă, îți dai singur în cap. Bine, mă, bine. Știi cum să zici? Vezi cum e. Bă, dar parcă aveam fier aici. Care n-am luat eu, n-am vrut să-l iau. Nu? Să zice să-mi merg dacă la fier fier. Acum știți cum mă spune de în casă. Fier? Ăla mă... Uite mă fier! Yay, fiera! Urăsc jocul ăsta. Mai am mâncare. Ce mă loc de asta să pun mâncare. Bă, am prea multe chestii. M-am dat și un video la minat și da, sunt prea plăc. Da, cum mă pune. Give me please iron. Ok. Resurse, fiți alea de supun. De asta nu... Parcă nici chef nu m-am să pun. Ok, am lăsat 200 de fier cam așa, nu? Cam așa că... Totuși... S-ar putea să... Ok, aproape, cred că am 200 cu fier. Aproape, da, nu. 400 de dări, bă! O să împrăști asta. Ok, până fac un steg de diamante. Până atunci locul e rezervat de restul. Știți cum se zice? Știți cum se zice când ai red sau... Parcă nici mai avea viața. Nu trebuie să am... Construcții, fiți aveți. M-am luat, mă, să pun. N-am, mă, și dă. Bă, deci dacă îmi cereți piatră, bă, vă dau cu brațele deschise, mă. Vă zic că... Ăla cum zice... Vă zic că... Cum să intrați frumos, așa? Bă, și vă dau, vă dau la piatră, de vă sare ochii. De vă sar ochii singuri, bă. Pardon.
uitați-vă cât am aici. Hai să punem acolo. Mai rog până asta. Uite, nu mai suport. Căul, mă. Ia, mă, să pun căul infernal, mă. Ne, 29. De un căul infernal de... Ia, brodere, să te faci și bun. Ce mai aici? Cred că nu mă sabi de aia cu tine. Hai, mă, să facem și chestia. Surse de diamantele. Trebuie unul, dar nu. Ia, mă, să facem și asta. Dacă îmi pui un creeper toate astea, mă las de jos. Sau? Cum se face, mă? Și o carte, mă. Cred că n-am cărți. Ba, eu că n-am cărți. Am cărți. Cărți? Give cărți? Uite, mă! Ce cărți am mea? Uite, mă! Acum, bel! Gata, restaurant la fără diamante. Diamante. Diamante aici. Nu. Țâne. Tot era un loc liber aici. Parcă îmi spunea să... Cât diamante a fost? Eu aveam 7 diamante, da? What? Stai un pic. Ți-a 2 diamante. Aha. Îți lua un gem. Nu să fac asta. Mai avem și cărți aici. Dar nu vă 32. E 6 cărți pe care se ceva. Lapis. 50 de lapis direct. Diamantele ia să vreau. Să las eu diamantele. Parcă văd că se întâmplă un accident. Așa. Poftim. Poftim, ia. Sharpness. Acum Affinity, Direct Implanting. Sharpness de zombie să fie. Zic că am picat ceva. Da, Sharpness. Plus Protection, tot Sharpness. Nu? Piercing. Mai iau un Sharpness. Panning. Poate am nevoie de știți. Când dracu am pus aia acolo. Nu, what? Smite. Asta aia o pun pe sabie. Power, Panning. Efficiency. Ai, bun. Knockback, Sharpness. Sharpness. Knockback. Hai să pun eu un knockback pe sabie.
Ok, m-am XP de 19, da. Ok, să vedem. Efficiency maxim. Mai punem Fijus la unde e. Uite mă Fijus. What? Este... Uite ce te dorițul e. Haide, mergi! Așa. Doamne, să mergem. Smite-ul e. A, merge smite-ul. Dacă pun asta, nici nu merge că am Charles-ul. Păi, am niște coți. Ce frumoase treceți aici. Așa. Nu tot vreau. Deci 4 de armă pe direcție. Nu avem. Deci. Să-i băgăm vreo 8. Oricum asta e un like frumos. Sper că o să strângem 2 like-uri la acest episod, dacă mai vreți să mai facem live-uri. Știu ceva, mă. Uite, mă. Și în furnalul ăla. N-am, hai. What? În chestia asta nu merge nimic, bă. Bă, ce scheme am luat, bă. Cât ai? Am, yes! 40 pe direcție. Cât level mi-a dat? Am 11. O să fac eu level ăla. Încă 40, frumos. Dar ajunge doar în ăsta, știți? N-am chef să mai fac altă. Cred că o să topesc din chestii care nu. Adică Blast Protection 2 e ceva. Nu știu ce asta, așa, nu știu. Mai repede, mă. Cred că trebuie să fac chestii. Să mă fac un furnal. Și încă unul. Când o furnale în fața mea. Asta și era o treabă. N-am de aici. Să îmi vând 64 acolo. Haide, mai una, haide. Asta. Și mai. Ba. Ce zici? Nu ai ce comunicare. Ce? Scuzați la chestia. Doi fier frumos. Fier. Gol. Mă, dar nu l-am terminat chestia acum, mă. Ok. Nu să fac asta frumos. Hai mai repede, please. Vreau să închei live-ul la oră. Zim că da. Hai, bro. Please. Din am un 5, 4, 3. Ma.